Fiului și Sfântului Duh, scumpi și dragi părinți, iubiți frați și surori, slăvit să fie Domnul! Mulțumim lui Dumnezeu pentru harul acesta pe care ni l-a dăruit de a fi la această sfântă sărbătoare a bisericii noastre și a oastei în locul acesta binecuvântat. La o sărbătoare care este și ziua de naștere a bisericii, momentul în care Duhul lui Dumnezeu începe o lucrare atât de măreață în lume. Și aș vrea câteva cuvinte să citesc din Apostolul zilei de astăzi. Ne spune cuvântul lui Dumnezeu: când a auzit sunetul acela, mulțimea s-a adunat și a rămas încremenită, pentru că fiecare auzea vorbind în limba lui. Toți se mirau, se minunau și ziceau unii către alții: toți aceștia care vorbesc nu sunt galileeni? Cum dar i-auzim vorbind fiecăruia din noi în limba noastră în care ne-am născut? Parți, mezi, elamiți, locuitori din Mesopotamia, Iudeia, Capadocia, Pont, Asia, Frigia, Pamfilia, Egipt, părțile Libiei, dinspre Cirena, oaspeți din Roma, iudei sau prozeliți, cretani și arabi, îi auzim vorbind în limbile noastre lucrurile minunate ale lui Dumnezeu. Lucrarea aceasta începută de Dumnezeu atunci, prin apostol, Dumnezeu a tradus și i-a făcut pe cei de atunci să înțeleagă și să primească Evanghelia, pentru că știm că o mare mulțime de oameni atunci, în acea zi, s-au întors la Dumnezeu și au fost botezați. Continuă până în ziua de astăzi și va continua până la sfârșitul veacurilor. Evanghelia aceasta nu poate fi primită de firea noastră pământească. Dacă Duhul lui Dumnezeu nu ne-o traduce, dacă Duhul lui Dumnezeu nu ne-o prezintă în așa fel încât sufletele noastre să o poată primi, noi nu o putem primi, pentru că suntem firești și acestea sunt lucruri dumnezeiești. De aceea, apostolii, până când Duhul lui Dumnezeu nu s-a pogorât peste ei, au fost, așa cum îi știm din Evanghelii, fricoși, nu s-au putut, s-au lepădat de Hristos, au fugit atunci când a fost prins. Dar în această zi, în această zi de Rusalii, vedem minunea lui Dumnezeu. Îl vedem pe Sfântul Petru, care nu mai are nicio teamă. Atunci s-a lepădat la întuneric în fața unei slujnice. Aici iasă în piața mare și vorbește despre învierea lui Hristos. Vorbește despre lucrarea aceasta minunată a lui Dumnezeu, care aduce mântuire omenirii întregi, fără nicio teamă. Și de acolo încolo vedem același lucru la el și la toți apostolii, prin toate încercările prin care au trecut, pentru că Duhul lui Dumnezeu i-a transformat, i-a născut de nou, de sus. Și noi de câte ori n-am auzit Evanghelia lui Dumnezeu și ne-a trecut pe lângă ureche, măcar că era în limba noastră. Dar n-am priceput-o, n-am înțeles-o, nu știu, până că a venit o zi în care Duhul lui Dumnezeu ne-a tradus-o pe înțelesul nostru. Și am putut să o primim și am putut să simțim bucuria dragostei lui Dumnezeu pentru noi, niște păcătoși, niște oameni care l-am jignit și l-am supărat de atâtea ori prin fără de legile noastre. Părintele nostru Iosif aceasta a făcut prin lucrarea Duhului Sfânt. A tradus Evanghelia pentru înțelesul celor de atunci și celor de acum, prin pildele, prin tot ceea ce a scris, i-a ajutat să-L cunoască, să primească Evanghelia lui Dumnezeu, să-L cunoască pe Domnul nostru Iisus Hristos. Lucrarea aceasta este o lucrare mai presus de fire, este o lucrare dumnezeiască, care ne vorbește și astăzi. Și Dumnezeu, cuvintele acestea pe care părinții noștri le spun și le traduce și pentru noi, să nu le lăsăm să treacă pe lângă urechile noastre, să le primim în inima noastră și să le lăsăm să lucreze acolo spre mântuirea noastră și a celor de lângă noi. Și aș vrea să închei cu un cuvânt al Sfântului Apostol Petru din
predica deosebită pe care a spus-o în această zi de Rusalii, acolo la Ierusalim. Și un cuvânt care mi-a rămas în suflet și ar vrea să vă rămână și dumneavoastră ca o speranță. În orice situație am ajunge, în orice stare de cădere sau de slăbiciune am ajunge, ne spune Sfântul Petru aici, prin cuvânt, prin Duhul lui Dumnezeu, atunci oricine va chema numele Domnului va fi mântuit. Să ținem cu toată puterea noastră la numele Domnului nostru Iisus Hristos. În inimile noastre, în viețile noastre, așa cum ne învață Sfânta Biserică, să rostim cât putem rugăciunea aceea scurtă. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi, pe mine păcătoșul. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin.